Hei, bună dragilor! Astăzi revin cu un unboxing. Tocmai ce am primit un colet de la Ama Pigments, doar ce l-am desfăcut ca să nu mă chinui prea mult în video și mi-a scos datele de expediere. Și să vedem ce am primit. Știu de ce mi-am dat comandă. Am 4 sau 5 pigmenți neon. Am primit și unul cadou, 2 cadouri. Wow, ce drăguț! Ăștia sunt pigmenții, din câte știu eu, aparțin Lorenei. Am primit și 3 pigmenți cadou. Mulțumesc frumos, Lorena! Acum să ne uităm așa printre ei, zic, nu? Acesta este un auriu, o culoare foarte interesantă, mov. Din câte știu eu, ăsta auriu și ăsta mov parcă le mai am, dar nu știu exact. Am să verific. Am aici 140, un verde, 124, un roz. Am ăștia 4 sunt pigmenți neon, 666, 669, 673 și 672. Ăsta este un galben, ăsta este o magenta, un raspberry și un albastru. Mi-am dorit niște pigmenți verzi, dar verdele acela crud, brotăcel, iarbă, în genul ăsta. Și da, mi-am cumpărat ca să fiu sigură că eu zic să îi deschidem și revenim imediat să vedem ce avem noi aici. Am revenit, am desfăcut toți pigmenții, cam așa arată. Sunt, wow, fenomenali, niște bombonele colorate. N-am ce să comentez. Aceștia 4 sunt aceia neon. Primii 3 de aici sunt cei primiți cadou, iar restul le-am comandat eu. Am vrut să încerc foarte mult pentru că nu aveam în pigmenții mei nicio culoare de roșu. Nu aveam niciun verde crud. Și am zis să îi încerc. Abia aștept să treacă toată nebunia și să pun în practică, să-i văd la treabă cam cum arată. Cam așa arată de aproape. Sunt fenomenali. Acum să văd unde am să-i pun, pentru că după cum vedeți stativul meu este plin de pigmenți. Nu știu, mă gândeam să dau pigmenții de la Elemental, să vi dau vouă într-un mic giveaway. Acum nu știu, ori să-mi cumpăr un alt stativ și să încep să-l umplu și pe acela, nu? Cred că am să revin cu un video în care am să fac swatch-uri la toți pigmenții de la Ama, inclusiv aceștia care i-am primit acum și cei vechi pe care îi aveam. Dar dacă vreți asta, nu uitați să-mi lăsați un comentariu ceva, să știu că v-ați dori. Cam asta a fost tot și vă pup până data viitoare.